sărituri. Un luptător japonez, nume mare. Da, un nume foarte mare în MMA mondial. Începe repriza finală. Vă reamintesc că Maftei în short roșu, Vitali Ivanov din Israel în short negru. Până acum, cine zice că are avantajul? 50-50%, mi-este imposibil să spun. Da, respinge deși bine acest dacă atac. takedown-urile au fost în favoarea lui Vitali. Lui Ivanov. A respins bine acea încercare de takedown a lui Ivanov. A fost o dreaptă împinsă rapid. Încearcă să intre la picioare de... distanța este mult prea mare și telefonează mișcarea. Da, trebuie să rupi distanța foarte repede între tine și adversar în momentul în care vrei să-l duci la sol. Și trebuie să fie precedat aducerea la sol de un fake atac asupra pumn-picior care să determină o apărare minimă astfel încât să-ți dea răgazul să poți intra la picioare. Arbitrul de ring este Zion Dian din Israel. A încercat acolo un croșeu de dreapta Maftei, însă iată, lupta ajunge din nou la sol. Ioniții Iftimai zice lui Maftei, treci în spatele lui. Da, o sugestie foarte bună. E procedeul de urmat într-o asemenea situație, dar este destul de greu. Da, îl întâmpină bine cu aceste lovituri de braț pe Vitali, care acum este pe spate. Acum ar trebui să încerce niște lovituri de picior care într-adevăr să provoace stricăciuni. Acum. Exact. Așa. Lovituri care se simt imediat. Exact. Lovituri pe gleznă sau pe coapsă. Pe coapsă, într-adevăr, sunt extrem de dureroase. Multe terminații nervoase în acea zonă. Un kickboxer bun are tibile foarte tari și ar trebui într-adevăr să profite de acest lucru. Arbitrul intervine pentru că lupta nu ducea nicăieri. În Pride s-ar fi lăsat lupta să continue. Da, în opinia mea n-ar fi trebuit să ridice luptătorii în picioare. Pride fiind una dintre cele mai renumite. Pride, bine, Pride-ul nu mai există. UFC-ul este în momentul de față cea mai importantă competiție. De fapt, cred că a fost cea mai importantă de la bun început. De la bun început, iar japonezii vor lansa un nou concept, Dream se numește. Da, este o companie care practic a preluat drepturile de la Pride FC. Pride a fost cumpărat de UFC. Interesant cum vor decurge lucrurile în ierarhia mondială de acum încolo. Da, pe Sport Club ați avut ocazia să vedeți multe gale din UFC. Probabil că vom reveni cu astfel de partide. Însă iată, să urmărim lupta care se apropie de final. Maftei este deasupra. A reușit să lovească de câteva ori la coaste. Se poate intra într-un procedeu de aici. Maftei poate putea să încerce un anaconda choke, adică o strangulare care presupune să... o rotire, exact ceea ce e inspirată din mișcările animalului cu... Da, în care, dacă știu bine și tu te rog să mă corectezi, strangularea se produce evident la gât, în timp ce cu corpul și chiar cu abdomenul presezi pe capul adversarului. Trebuie să-i prinzi picioarele cu propriile picioare, trebuie să fie ca un cerc. Da, și pe măsură ce te apropii de el cu corpul, presiunea este din ce în ce mai mare pe gât. Da. O strangulare corectă n-ar trebui să doară, în primul rând. Este un lucru interesant, nu știam. E o poziție care convine acum lui Maftei, trebuie să lovească mai mult. Să lovească cu picioarele. Încearcă să se ducă cu pumnii. Și stă prea aproape de... Așa, cu picioarele. Asta este tactica de urmat. Vezi, Vitali încearcă să se ridice. Nu-i convine să primească atât de multe lovituri. Oricum mai spune că balanța acestei partide înclină ușor spre Maftei. Într-adevăr. Hai, stânga iar! Ionuț Iftimai, da, s-a corijat în antrenorul lui Maftei. Îl sfătuiește să dea drumul unui 1-2, lucru care îi reușește acum.
N-a mai avut suflu să se ducă după el, am impresia. Da, l-a întâmpinat cu aceea directă în frunte pe Ivanov. Oricum Ivanov pentru 18 ani, fără experiență. În opinia mea Ivanov a pierdut această luptă cu mândrie. Da, sunt de aceeași părere. A fost o partidă frumoasă. Maftei a luptat bine. Mai ales repriza a treia spune că exact. a făcut diferența. Diferența de suflu. Dar la 18 ani Vitali chiar mi-a plăcut. Să vedem ce spun arbitrii judecători, care în această seară sunt Eugen Preda, Nicu Dascăl și Alin Fălcușan. Robi Mund ar putea să fie mândru de elevul lui. Îl vedeți și pe Robi Mund în ring, în cămașa albă. Sunt momentele de tensiune dinaintea oricărei decizii. Decizia, în opinia mea, este clară. Să vedem dacă și arbitrii au gândit la fel. Victorie pentru românul nostru și avem un final pe care ni-l doream până la urmă. Ne apropiem de partida dintre Victor Halmi din Ungaria și Rodrigo Mendez din Israel. Prima partidă care nu are niciun român în acest hexagon. Să-l ascultăm pe Maftei. Le mulțumește prietenilor și antrenorilor. Nu sunt sigur că dumneavoastră auziți foarte bine declarația asta. Este discursul specific Oscarului. Mulțumesc familiei, prietenilor. Până la urmă, după un efort de acest gen, cred că nu poți să te concentrezi prea mult pentru... Este ca un Oscar. De ce? Da. E până la urmă un pas extrem de important. Ioan Maftei reușește să câștige. Am revenit în direct cu Sala Sporturilor din Brașov la Desert Combat Challenge, a șasea gală desfășurată sub acest nume. Pentru prima dată însă în România un eveniment de Mixed Martial Arts. Am avut deja două partide extrem de interesante, nu-i așa, Alex? Cu doi români care au arătat valoare. Într-adevăr, Bordea mi-a plăcut mai mult decât Maftei, trebuie să recunosc. Acum ne-am apropiat de partida dintre Victor Halmi din Ungaria și Rodrigo Mendez din Israel. Este cea mai ridicată categorie